Într-o zi, pe când citeam Harap Alb, am observat că sunt în mijlocul acțiunii. Prima dată mi s-a părut ciudat, dar în câteva ore m-am obișnuit. Eram foarte curios să văd cum este să întâlnesc niște personaje din basme în carne și oase. Am început să merg pe o cărare care avea de o parte și de alta pomi fructiferi înfloriți. Pe când mergeam, m-am întâlnit cu Harap Alb. Noi am făcut cunoștință, iar el m-a dus la casa lui. Acolo am decis să stau peste noapte. A doua zi de dimineață am asistat la antrenamentul lui zilnic. Luând micul dejun, am decis să-mi continui drumul. Pe drum am întâlnit și alte personaje, unul mai diferit decât altul. Văzând că soarele apune, m-am întors la casa lui Harap Alb. El a fost de acord să rămân la el peste noapte. De dimineață, când m-am trezit, din păcate, am realizat că sunt în patul meu cu cartea în mână și întâmplările au fost doar un vis. Am considerat, după ce am terminat cartea de citit, că aceasta este cea mai bună prietenă a mea.